Așteptarea a luat sfârșit pentru Jojo și iubitul ei, actorul Paul Ipate. Cântăreața a născut în această dimineață o fetiță perfect sănătoasă, care a primit primul 10 din viața ei din partea medicilor. Chiar dacă și-a ținut admiratorii în suspans cu momentul nașterii, imediat după ce fetița a venit pe lume, artista a publicat o fotografie din maternitate, la care a adăugat un mesaj emoționant. Zânuța noastră a venit pe lume. Astăzi s-a născut Zora Maria Ipate și lumea a zâmbit primind-o în brațele sale, a scris artista. Jojo mai are un băiat din căsnicia anterioară cu afaceristul Ionuț Grama.